Da, dom'le, băiete, începem ziua astăzi. Începem ziua, bineînțeles, răcoros. Răcoros începem ziua, bineînțeles. Să vedem astăzi ne întâlnim cu vulturul din Tatabania, pentru că ieri a fost ocupat. Situația a putut să aștepte pentru că nu a fost nimic pe grabă. Ne îndreptăm spre Leoaica mobilă. Mergem să vedem acum la ceva vopsitor. Să vedem dacă reușim să scoatem aici polișurile, să vedem de genți, să vedem de mașină, mă, să vedem, mă, dacă e ce trebuie sau nu. Să o rezolvăm. Să rezolvăm de tot retușurile. Hai. Bine, mă. Bine, mă, aici, mă, curățenie maximă. Hai. Merem să ne îndreptăm spre ăsta, mai târziu antrenament. Să vedem ce iasă. Bineînțeles că momentan îi nici cald, nici frig. Merem și să vedem dacă putem rezolva cu mașina ceva. Bineînțeles. Am întâlnit, mă, și cu vulturul din Tatabania aici, mă, găsitorul de recompense ale leoaicelor cu stil. După cum vedeți, vulturul ne-a zis că el n-ar opta pentru chestia mică ce mi-a zgâriat-o așa din greșeală cineva. Cred că așa că o să-i ascult sfatul. Și o să că pe 18 gențele, o să că mere și pe 18 gențele. Mere și pe 20, o să că și de tank să-mi pun din alea pășenile. Pe cam pe 18, când la brațele tale stai aici în casă. Cât ai? 70, 80? Da, 70, 20 așa, la cal. Dați distribuire, dați distribuire. Mr. Lilian, dă distribuire să-l facem pe peții mare. Hai să vedem pe Macanache cum execută ce i s-a dat de făcut. Cum execută ce a executat de făcut? Aici să mor eu direct ca în taigaua siberiană suntem. Direct. Ai. Deci, bă, alo. După cum se vede, urcăm situații grele aici până la service, nu? Hai. Asta e. Salut, Peții. Tot îndrept aici. Macanache, îndreptare de situație. Bună ziua, domnilor și domnilor. Îndreptare de situație. Zile, Macanache, când l-ai bătut până la 2 palme la 3 a fost absent. Zile. 2 palme la 3 a fost absent, după cum să știe aici Maca pe situație efectivă. Ce trebuie să faci? Trebuie să fac garduri. Cum? Un pic, am băgat și ieri din la draci aici. Iasă fain, iasă bine. Iasă, că n-a venit încotro. Unul dintre cei mai mari meseriași În vână. Da. Dar ce e aici? Ce-ți vie aici? Ce-ți construiește? Aici aș vrea să-și fac apartament. În partea asta aici așa. Tot. Și aici vine gard. Ah, bun. Trebuie nivelat tot. Trebuie făcut tot aici, turnat, plăci de beton. Aici vine hală. Pentru firmă. Hai. Explică cum e dat mie glez. Cum e făcut mie glez? Cum e dat glez? Cum se numește materialul? Cum se numește materialul? S-a folosit acum. Fino grande, fino bello, puzzico. Vino grande, vino bello, puzzico. Bun. Ăla e cel mai bun glez, băieți. Cel mai bun glez, fino grande. El nu lucrează cu altceva. Deci altceva exact. Deci numai materiale bine alese, mă, pentru că nu stau altfel. Altceva nu vrea să fac. Am să dau ceva mai bun și eu zis că cel mai bun este, nu? Da. Situație controversată. Și aici avem priveliște, după cum vedeți, la Cluj, uitați. Se vede Clujul, Facem domne. Macanache un service aici. Face aici Macanache un service, de tăți bani vă repară orice, și navete spațiale dacă aveți. La bază e litigiu auto. Ce le îndreaptă? Mecanic. Bun. Litigiu mecanic. Deci cum le îndreaptă Macanache, nu le îndreaptă nici Marica în neveste. Deci... Primul stâlp ăla-i, așa ți-o îndrept daună totală direct. Banii după asigurare la mine, vin la tine, mai așteaptă. Fost boxer. Da? Da. Bun. Voi ce faceți? Ce hoinăriți așa câmpurile astea? Plimbare, să te vedem pe tine, știi că ești legendă vie.
Unde ai mai văzut un drag mor sau rață necată? Hai să fim serios. Corect. Acolo e domnul președinte, sau știu. Acolo e Moroșanu din Carpați. Moroșanul din Carpați, după cum puteți vedea. Mare trei dinți în gură, imediat îi dau și pe aia jos. Și eu amblă treaba, deci nu v-am balat. De nu. Bun. Salută lumea, bă, că așa se face. Nu salut pe nimeni. Nu, Te mânci. Voi ce faceți? Cum sunteți? Pe elevator, spune că e elevator. Da. Când mai luăm mașina? când mă luăm mașina, venim aici la... Și ventuze pe tras, tablă, punem de tot. Ai ceva de declarat pentru Peții Show. Vă Canalul- pup și distracție peții. Ne pupăm, vă pupăm aici, continuăm situația, după Canalul cum care vedeți. e direct, Direct promoționat, te-am pupat. cum să Bine, zice, grijă de voi. cu ProTV-ul. Vă, sună-mă. Bun. Băi, gata, băi, dați Când ai distribuire, bani, dați sună-mă. distribuire. Dacă n-ai bani, nu mă suna. Bun. Lasă După că cum te vedeți, continuăm Auzi, situația. cât portofelul. E și euro sau și lei sau cum? Și euro, și râle de tăte. Deci nu e problemă. Bun. Bun, deci după cum e și euro și râle, continuăm situația, coborâm dâmbul, să vedem ce mai rezolvăm. L-am văzut și pe Maca. După cum vedeți, stă în situație foarte bună cu aici, cu șantierul, cu ăsta. Imediat o să fie gata, nu mai durează mult. Ai. Și continuăm. Să continuăm ziua, să vedem ce ne mai pregătește ziua de azi, în afară de căldură și urcat pe dâmburi. Vă pup. Continuăm aici cu vulturul. Unde e fost? Sigur, băi, ai văzut, un leu în savană. Un leu în savană. Bun, continuăm situația. Bineînțeles, pe melodia de Masca și suntem aici, bineînțeles, la linie, mă, trebuie să spălăm, mă. Vulturoica din Tatabania, mă, trebuie spălată, mă. Trebuie spălată pentru că când ai mașină albă, una, două se vede pe ea, deci trebuie neapărat să o speli. Direct spumă activă, după cum vedeți. Situația aici în Chinteni, spălătoria asta aici nu este codă niciodată, nu. Locuri retrase, mă rog, cu retrase, nu în centru și stăm la codul și alea. După cum vedeți, încă se picămărează pe aici, deci încă finalizarea nu-i gata. Da? Balena albastră Chinteni se numește, după cum vedeți. Bun. Spălăm aici mașina, după care ne îndreptăm, am văzut, și asta, mașinile, dacă sunt gata, să le putem trimite să le evacuăm. După aia și acolo la pământ, să vedem dacă e gata. Și acum terminăm situația, spălăm mașina și gata, avelo. Merem către cartierul nostru Grigorescu, așa geană pe geană stăm. Nie, mă, spumă activă. Direct pe noi, da. Ne auzim. Băi, băi! Băi! Tata, te dă spumă activă. Bun. Bun. Continuăm ziua, să vedem ce ne mai ăsta pentru ziua de azi. Continuăm și revenim cu direct cu situații sigure. Situație, după cum vedeți, tot aici explicăm frumos situația, așa să știi. Deci, fiți atenți. Prima dată, după cum vedeți, să vă explicăm așa cum am gândit-o, situația. Intri aici, hol, te descalzi, nu știu ce. Aici, prima dată, avem prima baie. Că m-am gândit să faci aici prima baie, că cum ar veni, uite, aici e living-ul. Deci, o dată ăsta e un living. Aici avem și terasă. Terasă din asta afară. Și nu știu, să zic de exemplu că dacă vine ploaia sau ceva, de aici, de pe terasa asta de afară, vezi? Bam, terasa afară, dacă plouă sau ceva, bam, te-ai băgat frumos aici la acoperiș. Te-ai băgat frumos aici la acoperiș, stai, așa. Aici living-ul, unde o să vină cu televizor frumos cu tot. Living-ul. Aici îi bucătăria și asta, de unde e masa, așa, o pune aici o masă. Bine, în proiect aici puteai să închizi. Deci de la peretele ăsta în proiect până acolo puteai să închizi cu ceva. Dar că
Ăsta, și e opțional, dacă vrea omul ăsta, după ce o ia, să-și facă omul ăsta. Sau aici poate să închidă. Aici, zona asta. După aici, în spate, de acolo la scări, no, cine nu mai trebuie, nu știu cum. Ca așa e ăsta, că am gândit ăsta. Ai ce cap am dat. Aia, nu ăla-i cap am dat. Deci, bineînțeles, ne băgăm pe aici, pe sub situație. Ai, bun. Ia, că mi-a intrat în ochi. Ai dat cald. Ia, că mi-a intrat în ochi. Praf. Bun. Aici continuăm. Avem aici baia de la etajul 1. Aici baia de la etajul 1. Frumos. Aici baia de sus. Aici ai dormitorul principal, dormitorul la părinți. Să zic așa. Au frumos și balcon. Frumos, mare. Aici pat, aici dressing. Aici în caveruța asta o să fie dressing-ul. În partea asta baia la fel mare în dormitorul ăsta. În dormitorul familiei. Și îi dăm aici, bineînțeles, camere de copțil. Mă, copții pot fi unul mare, unul mic. Dacă e la mare, pe șustache, copțilul la mare, vreți să fumeze o țigară aici, să nu vadă părinții, hați! O ieșiți aici pe terasă, liber. Nu, mă, dar ăla are frate. Ăla are un frate și are un frate mai mic. Nu, fratele mai mic nu poate să intre acolo, ca să iasă pe balcon și fratele mai mic are direct de aici la ieșire, dar fără balcon. Deci, efectiv, numai să deschide geamul sau pui mei, să nu iasă, să nu cumva să cadă dacă e fratele mai mic. Înțelegeți? Nu, cam asta e situația. Tu ai gândit Eu așa m-am gândit cum să sta. Eu așa m-am gândit cum am venit să fie cu asta. Nu! Deci, așa cum am gândit, așa cum am gândit eu, că ar fi mai bine. Fine. Și care să fie camera? Eu mă mulțumesc cu camera mea de acasă. Eu mă mulțumesc cu camera. Asta e mai mic, e cum să nu mă arunc pe balcon. Că am probleme și am gânduri din astea. Bun, mă, bun. Situația așa e, s-a terminat. Pe ziua de astăzi, după cum vedeți, pe ziua de azi am terminat treaba. Ne-am pupat, ne auzim pe mai încolo. Lei și leoaicele să uită la... Sau, bineînțeles, acolo unde cresc liane. ProTV este ce sau? Show? Pepsi Show. Mai tare ca ProTV. Exact, e mai tare ca ProTV. ProTV sunt numai puldușii. Nu, la ProTV sunt numai pulduși, au stat Albania. Asta. Și bineînțeles, mame, am ieșim pe terasă frumos să vă dăm urletul din savană. Priveliștea, de aici Nu uitați. De aici aragi. Nu uitați priveliști. De aici arage peții, nu cum face. Amu, le dăm la clujeni o încheiere, tata Bania. Da. Amu la final pe final, 1, 2, 3 și... Cine o să-ți că culduș?